cărămidă. Picior de fier. Hai și pregătește tu acum, să fii întins la el. Stai. Intră! Hai tu! Acum tu! Hai, lasă. Da! Haide, mă! Ești pula! Nu mă dormam, să mă. Cred că da. De la Dan Diaconescu, senzațional. Bă! Lasă-mă că l-am prins bine. Lasă. Fute-l, dă-i-o. Hași că tu a! Stai! Ball shot! Mi-ai scos cum n-a să țipam de aia. Te-ai insultat, Axele. Noi ce am făcut? De copil traumatizat. Am ratat foarte mult până acum, că am fost ocupat, dar acum am confirmat totul. E un crash demențial. Suferă de început în sfârșit. Stai singur! Cum te simți acum după așa ceva? 2 kg jos.